Okay, so this is my little village. I'm gonna introduce the game of one wall handball. Fii atent. Palm ball, lamp ball, un perete. Se joacă așa. Can you please tell me your name? What's your name? My name is Darius. Darius. What's your last name? Marin. Marin, Darius, Marin. Ok. De ce așa tare sar? Așa ele sunt făcute ca să joci la distanță. Okay, so the rules are like this. When you start, you have to hit the ball on the ground and then on the wall. Okay, like this. And you have to hit it with your hand. You cannot let the ball bounce twice. Nu poți să lași mingea să atingă de podea de două ori. Trebuie numai într-o dată. Ai lovit odată, te oprești și trebuie oponentul tău să lovească. Trebuie ești pe rând. Hai veniți așa să încercăm. Apoi de tot și acum filmez? Da, eu filmez deja. What's your name, baby? Damian. Damian and also Marin? You guys are brothers? Yeah, yes. Okay. You have a ball. Okay, so you start first and then let me see if you could play a little bit. Only with your hand. Oh, okay. Now you. Now you. Go. Nu a lăsat de două ori să atingă de podea. Dintr-o dată trebuie să... Da, dacă greșești ceva aici, păi ce se întâmplă? Îi dai un punct oponent. Nu, în vedere dacă greșești în video, păi ce se întâmplă? Nu, așa nu greșeală. Noi facem asta pentru plăcere, pentru lume, ca... Lume, voi sunteți primii moldoveni, primii copii care se joacă jocul asta. Trebuie de introdus sportul ăsta la mai mulți oameni. Pentru că se joacă doar în New York, se joacă în Irlanda și în mai puține țări. Că trebuie și la noi să joci. Bine? Ok. Hop! Ui. Încă o dată. Darius, how old are you? 10 years old. Okay. Oh, what profession? Or who do you want to become when you grow up? I think programmer. Programmer? You like computers? Yeah, You like video games? very much. What video games you play? Fortnite. Oh, Fortnite. Like everybody. What? Like everybody plays Fortnite. Yeah, yes. How about you? You want to be president? No. Also programmer or Yes. programmer? Interesting. Like your father? Your father is a programmer? Nice. Okay, let me see you play a little. Yes, like that. Where do you guys live? Where are you from? We are from Moldova. The capital? Chișinău. Chișinău. Nice. How old are you, Darius? Damian? I sorry. was 9. 9? Okay. Yeah, like that. Let me see if this one is better. Okay, this is a short video just to introduce the sport, but I'm gonna give you the balls. When you go to Chișinău, you're gonna play more, okay? Okay. Alright, there you go. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, sir. Okay, this is good.